Dincolo de orice vreți noastră, este rostul acestui album. Mulțumesc frumos încă o dată. Ce să vă spun, este un demers ușor țaca, așa ca mine, adică nu-mi ies din piele nici măcar acum. Asta doar pentru că eu sper ca din urmă, și veți vedea că din urmă chiar vine ceva care să conteze. Deocamdată sunt anonim, dar mai este un motiv de bucurie astăzi. Pe lângă știrea aceea cu noaptea de sânziene despre care toate fetele cred că visează, este Sfântul Ion Botezătorul și cum se spune că trebuie să ne referim la adevăr, aș vrea să vă amintesc, intrăm foarte abrupt în realitatea imediată, despre o poruncă, prima poruncă, pentru că pe acel album pe care a ieșit și piesa 10, este de fapt decalogul, sunt cele 10 porunci puse fiecare pe muzică. Încă mai trag că l-am scos, încă mă urmăresc ăștia, dar e ok, le ducem. Este o poruncă, nimeni nu credea că eu am să o cânt vreodată în concerte, o fac de fiecare dată cu același drag. Eu i-am spus că am viață, porunca este să ne alți Dumnezei. Și acum, de ziua Sfântului Ioan Botezătorul, cred că cel mai nimerit ar fi să încep cu această piesă. Cerurile noi în cap, o fixează cu unia între Dumnezeu și drag. Cam viață, nu ne mai botează pruncii, mortul în casă ți-a rămas dacă nu le bagi de grabă în sutană un plic gras. Cam viață, copii umblă cu mașina, pe când tu un biet măgar aștepți binecuvântarea într-o baltă pe trotuar. Ca-n viață, puțini au rămas cu harul, ia-ți-l da pe Dumnezeu atunci când te rupe viața, alinarea vine greu. Ca-n viață, Dumnezeu e pus la bancă, stă în cont, bine păzit copii, nu mai fac becerni, fac biserici pe profit. Ca-n viață, Dumnezeul lor e banul care fiul a trădat, au vândut până și taina. Popo, popo, ochi de drag. Ca-n viață, au rămas părinți cu cernici, prea puțin și prea ades ei au sfârmat altarul, Doamne, lacrimi au cules. Ca-n viață, în biserica din suflet, unde fug când e prea greu or să pună guvernanții impozit pe Dumnezeu. Ca-n viață, are popa vilă, are barcă cu motor, a uitat ce-i umilință, raiul stă în curtea lor. Ca-n viață, nu le mai ajung arginții, prețul vânzării a crescut, se uneacă-n lacrimi sfinții, ne întoarcem la început. Ca-n viață,
plânge sus în cer Maria, la când pe icoana noastră se mai nasc minuni pe lume, cine să le împărtășească ca viață. Să-i de altar un suflet, rămâi încuiat afară, nu mai dă nimeni lumina, Doamne, pentru a puta oară ca-n viață. Ai să-i râd în strană, lumina-i frântă pe cruce, sub un munte de păcate, Doamne, cum ne mai poți duce ca-n viață? Andrei privind prin geamuri colorate în voronezi, noi ne cumpărăm iertarea, Doamne, toate au un preț. Mulțumesc frumos! Profit de faptul că sunteți în picioare. Nu e o lipsă de politețe din partea mea, dar n-am mâinile suficient de lungi ca să stau în picioare să plâng la chitară. Deci nu o să mă auziți cu mânuțele sus și cu ai și voi lângă mine, din simplu motiv că sunt cu mânuțele ocupate toate trei. Așa că vă mai spun că, indiferent de ce și cum, toate textele cântate sau ieșite așa pe gură, mi-aparțin, să știți că nu-i nimeni responsabil sau vinovat de textele mele. Unii le spun în propriul poezii, nu sunt poezii, sunt texte.